Vă salut pe toți, mă bucur că sunt aici. Numele meu este Radu Guțescu, sunt membru al echipei API Expert și astăzi vreau să vă prezint câteva informații despre introducere în selecția mătcilor. Am avut o prezentare pe tema aceasta și la Craiova, probabil unii dintre dumneavoastră ați asistat deja. Vom încerca să prezentăm noțiunile cele mai importante legate de acest capitol din apicultură. Înainte să începem, vreau să vă spun câteva cuvinte despre noi. Suntem o echipă de 10 oameni care suntem axați pe creșterea și selecția măcilor, să spunem, dar mai ales pe promovarea unui sistem de lucru profesionist în România, în apicultură, pentru că noi credem cu tărie că singura șansă a dezvoltării domeniului ăsta în România este ca să se atingă și o rentabilitate economică și în felul ăsta să putem dezvolta business-ul respectiv astfel încât să devenim o forță, așa cum alte sectoare din agricultură sunt, să avem și noi șansa să facem lucrul ăsta. Fiindcă tot am făcut referire la alte domenii din zootehnie, o să-mi permit o scurtă introducere în care să vedem un filmuleț de 2 minute, după aceea în limba engleză voi reveni cu explicații. În film se vorbea despre Blue Belgique, este o vacă belgiană, să spunem, care a dezvoltat caracteristicile pe care le-ați putut observa în film numai prin selecție naturală. Da? Deci nu s-a modificat genetic absolut nimic, ci doar s-au selectat indivizii cu cele mai dezvoltate grupe de mușchi. Pe parcurs a 100 de ani s-a făcut lucrul acesta și astfel, prin împerecherii repetate a indivizilor care prezentau caracteristicile respective, s-a ajuns la rezultate absolut excepționale. Nu numai în domeniul acesta, e doar un filmuleț care, zic eu, că relevă cât s-a progresat pe partea de selecție în domeniul zootehnic, să spunem. În multe alte domenii din lumea aceasta a zootehniei s-a progresat pe selecție, la pui, la toate celelalte animale. Și vedem că la albină, să spunem, suntem cel mai în urmă din punctul acesta de vedere în a obține niște rezultate. Sunt două motive importante pentru care se întâmplă lucrul acesta. Primul dintre ele este legat de faptul că până prin 1845 nu s-a știut absolut nimic despre modul de reproducere al albinei. Când au început să fie înțelese noțiunile de bază în reproducere și odată cu apariția tupului Langstroth, când oamenii au început să miște albinele, au înțeles cum se împerechează, că se împerechează în aer și le mișcă, s-au făcut primii pași. Numai că de atunci progresul înregistrat nu a fost foarte mare, dintr-un motiv, aș spune, simplu. Adam îl numea un caz excepțional. Fratele Adam numea albina un caz excepțional în natură. Eu am spus de fiecare dată că așa cum apicultorii sunt o latură aparte în zootehnie, la fel și albina. Cine se aseamănă se adună, să zic așa. Și vom vedea în continuare de ce anume selecția albinei este mai dificil de făcut și de ce albina este un caz excepțional printre toate celelalte animale, să spunem. În țeapă, da, asta e. Ok. Pentru că ea are anumite particularități la reproducție și cred eu că pentru a putea vorbi de selecție este foarte, foarte important să înțelegem în primul rând care sunt aceste particularități și care sunt, în urma acestor particularități, care sunt relațiile din interiorul coloniei de albine pentru a ne putea da seama despre descendenți. Primul dintre ele este împerecherea naturală la distanță, ceea ce face, spre deosebire de orice altă ființă, să spunem, face controlul împerecherii mult mai dificil. Chiar citeam despre Mendel, care era un apicultor pasionat și în momentul în care a încercat să aplice la albină legile lui, a avut senzația că nu se respectă legile segregării caracterelor, pentru că scăpa din vedere câteva amănunte, printre care și împerecherea naturală la distanță. El credea că o să se împerecheze doar cu trântorii din grădina lui, ceea ce nu se întâmpla. Deci faptul acesta că albina se împerechează la distanță face ca, controlul reproducerii albinei să fie mult mai dificil decât în alte sectoare. A doua caracteristică este împerecherea multiplă. Faptul că albina se împerechează cu mai mulți trântori, să spunem, cu mai mulți masculi, da? Exact, face ca lucrul acesta să fie la fel foarte greu de controlat. Nu numai că se împerechează la distanță de stupină, împerechindu-se și cu mai mulți trântori, vorbim de o varietate a caracterelor. Natura a creat lucrul acesta ca o barieră împotriva cosanguinizării la albină. Ok? Pentru că natura reproduce doar în scopul propagării speciei, nu în scopuri economice. Ea își dorește supraviețuirea speciei, nu să facem noi profit de pe urma albinei.
Tocmai de aceea este rolul nostru să intervenim în acest proces de reproducere și selecție. Deci împerecherea cu mai mulți strântori este al doilea obstacol în a progresa, să spunem, la fel ca pe alte laturi, să atingem progresele de pe alte laturi ale zootehniei, să progresăm în același fel și în apicultură. Iar a treia chestiune particulară, să spunem, în lumea animală este partenogeneza. Și aici sunt convins că mulți dintre dumneavoastră cunoașteți noțiunea aceasta de partenogeneză. O să-mi permit să spun câteva cuvinte. Partenogeneza înseamnă că masculul de la trântorul, da, provine din ovul, adică ou nefecundat. Înseamnă pe românește că trântorul are doar mamă, nu are și tată. Okay? Este un caz particular în lumea animală și de asemenea face foarte, foarte diferit, să spunem, procesul de reproducție al albinei. Ok, cunoașterea acestor particularități, din punctul meu de vedere, reprezintă un must, să spunem, adică o noțiune obligatorie în a înțelege ce se întâmplă ulterior în interiorul coloniei. Pentru că, virgulă, ca urmare a acestor particularități, familia de albine are următoarele relații în interiorul ei. Considerăm matca ca fiind centrul coloniei, pentru că așa este, da? Avem reprezentat, și o să încerc să, nu știu dacă o să vadă și colegii, o să încerc să mă depărtez ca să poată să vadă toată lumea. Ok, avem matca. Am vorbit împreună că ea se împerechează la distanță și că se împerechează cu mai mulți trântori. Aici am notat 4 trântori în exemplul nostru. Am luat ca și exemplu, ok? Prin împerecherea cu unul dintre trântori rezultă o subfamilie de lucrătoare. Da? Deci bagajul genetic acestor lucrătoare, acestei subfamilii de lucrătoare, este provenit de la mama matcă și de la trântor. Ok? Faptul că matca se împerechează cu mai mulți trântori rezultă că familia de albine nu este compusă din lucrătoare surori. Da? Lucrătoarele sunt semisurori, în sensul că au mamă comună, dar există mai mulți tați, ca să zicem așa. Bun, acestea sunt considerate, grupurile acestea de lucrătoare sunt considerate semisurori pentru că au doar mamă comună, tatăl este diferit. De ce cred eu că este important să stabilim noțiunile acestea? Sunt extrem de importante și mi-am permis introducerea aceasta. Pentru că de foarte multe ori, apicultorii consideră că atunci când aleg o matcă de reproducție și fac fiice din ea, să spunem, fiicele acelea sunt surori. Nu, fiicele acelea nu sunt surori, deci asta face o dificultate în procesul de selecție. Practic, nici măcar fiicele din aceeași matcă, provenite din aceeași mamă, care au și mamă și tată, practic, nu sunt surori, ok? Deci, inclusiv din aceeași matcă, fiicele obținute pot avea însușiri diferite prin împerecherea F0, să spunem, cu mai mulți trântori. Tocmai de aceea, în centrele apicole specializate se practică metode de stabilizare genetică și inclusiv inseminarea cu un singur trântor, tocmai pentru a putea obține fiice surori, să spunem, fiice cu caractere asemănătoare. Eu o să fac referire în prezentarea de astăzi la cele mai practice metode, să spunem, pe care le puteți aplica dumneavoastră, pentru că nu are rost să prezentăm, din punctul meu de vedere, suntem în primul rând practicieni și nu are rost să prezentăm metode de lucru care sunt inaccesibile apicultorului obișnuit. De asemenea, fac această prezentare și abordarea aceasta practică a selecției dintr-un motiv foarte simplu. Îmi doresc ca fiecare dintre dumneavoastră să aveți posibilitatea să vă creșteți și să vă selectați mățile pentru a putea apoi să faceți o comparație, să spunem, cu măți provenite din altă parte. E o unitate de măsură importantă ca fiecare dintre dumneavoastră să stăpânească noțiunile de bază în reproducerea albinei, să spunem. Vă conferă o independență pe care eu o consider importantă în activitatea dumneavoastră. Al doilea lucru pentru care consider selecția cel puțin la fel de importantă ca și reproducerea, ca și procesul de creștere în sine, este faptul că lipsa selecției este principalul obstacol în atingerea rentabilității unei stupine. Și vreau să vă întreb, dacă sunt colegi care vor să mă ajute, câți dintre dumneavoastră aveți în stupină familii care nu vă aduc niciun beneficiu, dar în care investiți la fel ca în celelalte familii? Fie hrană, puieți și așa mai departe pentru echilibrări. Există așa ceva în stupina dumneavoastră? Da, există. Cam 20%. Ok, cam 20%. Ok. Perfect. O chestiune logică, să nu cred cum asta.
O chestiune logică pe care vreau să vă sugerez să spunem și o chestiune de a privi lucrurile în felul următor va putea crește rentabilitatea. Atâta timp cât din 100 de stup, 20 de stup ne aduc pierdere și ceilalți 80 lucrează pentru ei, de ce anume mai menținem stupii respectivi în stupină? Ok, da, trebuie eliminat. Deci însăși eliminarea sau schimbarea măcii acelor stup, dar și încercarea lor de a-i aduce acolo, însăși eliminarea acestor stup crește, fără să faci nimic altceva, ne crește rentabilitatea. Atâta timp cât elimini ceva ce ți aduce minus, cu siguranță plusul atins este mai mare. E greu de înțeles pentru mine de ce se mențin în stupină și mai mult decât atât se ia din stupii buni și se fac echilibrări, ceea ce este normal, să zicem, primăvara de vreme, să acorzi o șansă tuturor, ulterior nu se justifică o investiție de hrană și așa mai departe în stupii respectivi. Mai mult decât atât, lipsa uniformității, pentru că practic prin selecție ceea ce se urmărește este atingerea unei uniformități cât mai bune. Lipsa uniformității în stupină aduce și un alt dezavantaj major. Una dintre resursele cele mai importante ale noastre este clar că e reprezentată de timp. Faptul că lucrăm cu familii neuniforme ne face să consumăm foarte, foarte mult timp. Nu putem să ne facem un plan al operațiunilor din ziua respectivă pentru că trebuie să luăm decizii la fiecare familie în parte. Spre exemplu, când trebuie să introducem rame la construit, să spunem, este ciudat să stai să examinezi fiecare familie, să știi dacă urmează să introduci, pe când în momentul în care ai o oarecare uniformitate, o minimă uniformitate, pleci pregătit și știi ce ai de făcut în ziua respectivă. Timpul și lipsa acestei minime uniformități și a unei selecții în stupină ne împiedică să ajungem la administrarea unui număr de familii care să ne ajute la obținerea unei rentabilități și veți auzi de foarte multe ori de la mine termenul acesta, pentru că e momentul să depășim ipocrizia lansată de foarte multe ori în domeniul ăsta că facem chestia asta numai din pasiune. Trebuie să încetăm să mai promovăm idei de genul acesta, pentru că din pasiune cred că am putea să ținem 3 familii, să putem să ne satisfacem pasiunea cu ele. În momentul în care am depășit 50 de familii, e clar că se urmărește anumite obiective economice. Când vom realiza lucrul acesta și când vom începe să devenim o forță din punctul acesta de vedere al factorului economic, vom putea să ne grupăm și să ne apărăm și noi interesele mult mai bine decât se întâmplă în momentul de față. Mai gândim și cu inima, nu numai cu creierul. De-aia avem voia. Ok. Deci, ați văzut problema neonicotinoidelor și aici închei paranteza. Toată lumea sună bine să spui că susții apicultura. Nu am văzut nicio măsură concretă de susținere a apiculturii. Dă bine chestia asta să spunem evaziv, așa că susținem apicultura, n-am înțeles exact cum. Ce anume ne-a făcut pe noi să nu putem avea un cuvânt de spus, de exemplu, în problema neonicotinoidelor? Păi vă spun eu, în primul rând, factorul economic. Hai să spunem adevărul. Când s-au strâns agricultorii care au câte 50.000 de hectare și care probabil produc undeva 50 de milioane de euro cifră de afacere anual, este mult mai ușor să influențeze o decizie decât o face un apicultor cu 10 stup și se strâng 10 apicultori la un loc și forța lor e egal cu tinde către zero, ca la limite, așa. Și producătorul neonicotinoidelor, ăla are cel mai mare importanță. Ok, ăla are importanță, el apără niște interese, cum ar veni. El își apără, practic e vorba de niște interese divergente, să spunem. E clar că soluția trebuie să fie una de compromis, că nici nu vom putea impune punctul nostru de vedere. Nu este recomandat lucrul ăsta, dar vreau să vă spun că de foarte multe ori am senzația și de asta spun că una dintre principalele noastre activități, deci pe lângă creșterea măcilor, să spunem, este aceasta de a promova un sistem de lucru profesionist, pentru că succesul dumneavoastră este și succesul nostru și invers. Noi trebuie să înțelegem odată că de asta suntem un caz excepțional în lumea apicolă, unde suntem, zic eu, cei mai inteligenți ca și medie din sectoarele astea, însă e o vorbă, unde e inteligență multă, e și orgoliu mult, ca să nu zic exact vorba, da? Okay. Păi exact, eu ce vă spuneam, exact despre asta vorbeam acum, da? Acolo nu e atât de multă inteligență, dar e mai multă, nici atât de multă orgoliu, da? Ca să zicem așa. Ok? Aici e greșeala, că trebuie să merge și despre asta era vorba. Deci, obiectivul principal, dacă vreți, pe lângă obiectivul principal al prezentării mele, pe lângă noțiunile acestea, este aceea de a schimba puțin paradigma aceasta și de a schimba un pic modul de a vedea lucrurile și de a, până la urmă, trebuie să capeți o anumită stare ca să poți să progresezi. Nu o să poți să progresezi crezând că tot timpul, repetând acțiuni care nu au avut rezultate, vei obține rezultate. Una dintre definițiile nebuniei pe care am citit-o este să faci același lucru, să crezi că vei obține lucruri diferite. Nu, e momentul să ne oprim o secundă, să gândim mai mult și după aceea să trecem la acțiune, să spunem, da?
Ăștia două lucruri, din punctul meu de vedere, ar trebui să fie extrem de importante pentru apicultori. Ok. Selecția măcilor este clar că începe de la selecția materialului reproducător. Am văzut mai devreme că selecția materialului reproducător este destul de delicată de făcut, pentru că vorbim de o varietate genetică mare și de foarte, foarte multe ori apicultorii selectează din stupina proprie cea mai bună matcă și cu cele mai bune, ceea ce este absolut logic, este un pas logic în procesul acesta. Însă vă spun că de cele mai multe ori cea mai bună matcă are și cea mai mare varietate genetică. Are acel caracter heterozis al hibridului, ceea ce duce o rezistență mai bună și o productivitate crescută. Ok. Având lucrul acesta, este evident că primul pas logic nu ne duce către rezultate. De ce? Fiicele obținute vor fi de o varietate foarte, foarte mare. Adică vom obține exemplare de nota 10, să spunem, exemplare de nota 8 și exemplare de nota 5. Deci vom avea o varietate de fiice obținute din matca astfel aleasă, din matca reproducătoare. De asemenea, trebuie avut în vedere că și în momentul în care există o minimă stabilitate genetică, selecția trebuie să se desfășoare atât pe linie maternă cât și pe linie paternă. Ce înseamnă lucrul acesta? În momentul în care, să spunem, am obținut 10 măci, din care 8 sunt de nota 9, să spunem, dintr-un reproducător. În momentul în care el se împerechează la întâmplare, da? Lucrătoarele vor avea o varietate genetică mare și nu neapărat, atâta timp cât matca respectivă anumite caractere nu le transmite dominant, nu neapărat vor semăna cu mama, să spunem. Adică influența trântorului este foarte, foarte mare. Ok? Tocmai pentru că lucrul acesta este greu de făcut în practică pentru un apicultor să se izoleze reproductiv, în scop reproductiv, să spunem, voi încerca astăzi să, neglijând, să spunem, importanța liniei paterne, voi încerca să insist asupra unei modalități prin care linia aceasta paternă să ne influențeze cât mai puțin procesul de selecție. Pentru că, repet, este foarte, foarte dificil pentru un apicultor producător de miere, să zicem, care vrea să-și facă și măcile, să își găsească baze izolate. Oricum, în România, izolare naturală de 100% nu cred că există, și există doar varianta inseminării artificiale. Nu aș putea să fac o afirmație 100% pentru că nu cunosc cu exactitate. Din ceea ce... Să spunem, oricum această posibilitate vreau să spun că este inaccesibilă apicultorului. Ok. Dumneavoastră cunoașteți zona, e posibil să fie așa cum spuneți. Ok. Și atunci rămâne prima variantă de selectare a materialului reproducător, rămâne achiziționarea sa de la un centru apicol specializat. Da? Un centru apicol specializat care are posibilitatea controlului. Vă spuneam că o oportunitate, să spunem, pentru apicultor sau o primă soluție ar fi alegerea acestui material reproducător, cumpărarea acestui material reproducător de la un centru profesionist. De ce spun lucrul acesta? Pentru că acolo, repet, există posibilitatea unui control și poate exista o uniformitate a fiicelor rezultate, astfel încât linia paternă să influențeze mult mai puțin produsii finali, să spunem, pe care apicultorul îi va utiliza. De ce consider că aceasta e o variantă de luat în calcul? Pentru că un apicultor care are 400 de familii, să spunem... Ok. Este foarte dificil pentru un apicultor cu 400 de familii să-și achiziționeze în totalitate măcile de producție. Aceasta este realitatea. Deci este o investiție economică mare care merită făcută numai în condițiile în care, prin comparație cu produsii obținuți de el, produsii achiziționați, îi aduc un randament economic care acoperă și aduce profit față de costul de achiziție al măcilor. Dacă luăm un exemplu simplu, dacă o matcă, să spunem, costă 50 de lei, o matcă achiziționată de producție, și aduce 4 kg de miere în plus față de măcile produse de apicultor, prin comparație cu măcile produse de el, atunci se justifică acest cost de achiziție. În momentul în care măcile produse de apicultor sunt asemănătoare ca și randament cu măcile achiziționate, este evident că e mai eficient să-ți achiziționezi un reproducător sau 2 reproducători dacă vrei să controlezi și linia de trântori și în momentul din linii diferite și în momentul acela să produci măcile din reproducătorul respectiv. A doua posibilitate de avut în vedere este, așa cum vă spuneam, creșterea și reproducția utilizând materialul din stupina proprie. Aici trebuie avut în vedere pericolul acesta al varietății genetice, în primul rând, adică al produșilor obținuți, și în al doilea rând trebuie avut în vedere pericolul cosanguinității. De foarte multe ori se face următoarea greșeală. Apicultorii folosesc o matcă X, să-i spunem, pentru reproducție, în anul 2015,
în stupină se găsesc numai fice, practic la sfârșitul anului, numai fice din matca respectivă și am stabilit în introducerea prezentării că trântorii moștenesc în totalitate mama. Deci, practic, el are o singură linie de trântori în stupina respectivă, rezultați din matca respectivă. În al doilea an continuă să facă fice din aceeași matcă, ok? Pentru că este mulțumită de produși obținuți. Cu siguranță rezultatele obținute vor începe să scadă pentru că se produce primul prag de cosanguinizare, să spunem, în sensul că fiicele obținute se împerechează cu frații lor, adică cu trântori din aceeași mamă, cum ar veni. Trebuie avut în vedere pericolul acesta și cumva faptul că în România nu există o izolare a împiedicat un pic procesul acesta să fie exacerbat, să spunem, pentru că fiind și trântorii vecinului, fiind și trântorii, mă rog, din localitatea respectivă, a existat o varietate genetică, da? Și s-a evitat. Însă vreau să vă spun că din ce în ce mai mulți colegi mi-au semnalat lucrul acesta, că deja au probleme de cosanguinitate. De ce se petrec lucrurile astea? Poate și el și vecinul au achiziționat din același loc măcile de reproducție, au folosit măcile respective un an, au considerat că și al doilea an trebuie să facă la fel, că au fost mulțumiți de produși și astfel au început să scadă rezultatele. La fel se întâmplă când se achiziționează material genetic de la un centru profesionist, să spunem, de creștere, să se considere că meritul unor produși reușiți sau unor familii reușite este în totalitate datorat mărcilor respective. Nu uitați că o mare parte, o contribuție importantă, să spunem, în procesul ăsta o au și trântorii din stupina dumneavoastră. Deci degeaba veți pune baza numai în mărcile respective dacă nu aveți o minimă selecție, măcar, repet, împreună cu cei care colaborați în apropiere. Și aici vreau să fac o altă paranteză cu riscul de a divaga puțin. La prezentarea pe care am avut-o la Craiova și la care cred că a fost și dumneavoastră prezent cu Patrick Vien, a rămas surprins de un lucru. Apicultorii nu comunicau între ei. Înainte de prezentare și după prezentare, apicultorii se comportau ca și cum se vedeau prima dată sau nu se cunoșteau. M-a întrebat foarte surprins de ce se întâmplă lucrul ăsta, pentru că în Franța, pe o rază de 400 de kilometri, se știau și colaborau, practic, apicultorii. De ce se întâmplă fenomenul ăsta? I-am spus că pentru că foarte mulți dintre ei chiar se văd pentru prima dată. Sau foarte mulți dintre ei au niște orgolii din acestea care nu aduc nimic bun și creează niște bariere în loc să creeze colaborare. Tocmai de aceea, întâlniri de genul acesta, din punctul meu de vedere, ar trebui să reprezintă o oportunitate de a stabili legături. O oportunitate de a stabili contacte și posibilități de colaborare, pentru că punându-ne baza tot timpul în lucruri din afară care să ne susțină, vă garantez că nu vom avea niciodată rezultate. O vorbă folosită de către indieni era în engleză un joc de cuvinte între good și God. Spunea că să știi ceva este bine, adică good, să faci ceva este dumnezeiesc, adică God. Deci e momentul ca să profităm de fiecare zi, începând de acum, să putem să stabilim asemenea colaborări care să ne ajute să progresăm. Deci vă spuneam, în momentul în care alegeți varianta achiziționării unei măci reproducătoare, este bine să acordați atenție și liniei paterne, atât cât ea este posibil de controlat în stupina dumneavoastră sau a vecinilor dumneavoastră. Și astfel se evită și riscuri de cosanguinizare, se evită și investiții inutile care să poată să creeze după aceea un prejudiciu stupin. Ok, după ce am stabilit felul în care ne alegem materialul reproducător, am văzut cele două posibilități cu avantajele, și dezavantajele aferente. Haideți să vedem acum, în mod concret, cum stabilim criteriile de selecție. De ce sunt importante criteriile de selecție? Pentru că până în momentul în care nu se stabilește un asemenea, să spunem, cumul de criterii de selecție, este ca și cum plecăm de la Hamba în momentul ăsta și vrem să ajungem undeva, dar nu știm unde vrem să ajungem. Deci faptul că, de exemplu, eu voi merge la Craiova după prezentare, faptul că ajung la Craiova se datorează faptului că eu știu unde trebuie să ajung. Dacă aș pleca de aici fără să știu unde trebuie să ajung, cu siguranță nu aș ajunge la destinație. De asemenea, un alt exemplu care îmi trece în minte de fiecare dată când vorbim despre stabilirea clară a obiectivelor de selecție, înainte de orice, este, nu știu câți dintre dumneavoastră cunoașteți că în momentul în care un avion pleacă de la Craiova la Londra, în 90% din timp, să spunem, el este în afara coordonatelor pe care ar trebui să meargă. Ceea ce îl face să ajungă la destinație este faptul că știe care sunt aceste coordonate și tot timpul revine către ele. Când trece în stânga, știe că trebuie să meargă un pic către dreapta și tot așa. Ok? Deci stabilirea clară a acestor criterii de selecție este primul pas în atingerea obiectivului.
S-a constatat statistic că stabilirea unui program de selecție bazat pe 2 sau 3 obiective majore, adică să aibă 2 sau 3 criterii clare, este mult mai eficientă decât stabilirea unui program vast, să spunem, în care urmărim 7 criterii, da? Și încercăm să le atingem pe toate. Este mai bine să ne propunem 2-3 obiective care sunt adaptate nevoilor noastre, decât să ne propunem un număr mare de criterii de selecție. Acestea sunt specifice unor ferme profesioniste, să spunem, care desfășoară doar activitatea asta și care monitorizează, să spunem, au posibilitatea să monitorizeze aceste criterii de selecție. Deci prima recomandare este să vă stabiliți foarte clar aceste criterii adaptate nevoilor dumneavoastră și al doilea lucru esențial este ca aceste criterii să nu fie absurde, să fie realiste. Ce vreau să spun? Foarte mulți oameni zic în felul următor: doresc un consum mic pe iernare și în primăvară, cumulate cu o dezvoltare explozivă. Dumneavoastră ați mai întâlnit 9 rame de puiet în primăvară cu un consum mic? Deci când stabilești criteriile astea, ar trebui să fii foarte atent ca ele să nu se bată cap în cap. Da? Bineînțeles, să sar 2 metri fără să te alimentezi, să spunem. Da? Să faci atletism fără să te alimentezi. Ok? Deci stabiliți-vă aceste criterii adaptate nevoilor dumneavoastră. Spre exemplu, unii dintre dumneavoastră practicați pastoralul și aveți nevoie de familii populate mereu pregătite pentru cules. Da? Altcineva aveți nevoie de o albină care să ponteze indiferent de să zicem, condițiile de cules. Vreți să vă mențină populația chiar cu riscul de a investi o hrănire suplimentară, să spunem. Sunt persoane care practică apicultura staționară și acolo s-ar putea să nu fie rentabil să ai o albină care menține tot sezonul 10 rame de puiet, să spunem. Pentru că dacă ai un singur cules, după aceea îți dorești economie de resursă, nu-ți mai dorești aceeași dimensiune a familiei, pentru că nu mai ai de ce să menții lucrul ăsta. Tocmai de aceea rugămintea la dumneavoastră și sugestia este să nu vă lăsați manipulați de diverse discuții sterile despre rase de albine, în care se duce un război din acesta, nu știu cum să-i spun, naționalist strigat, să-i zic așa, în felul ăsta se duce, în care se vorbește foarte, foarte mult de o anumită rasă. Vreau să vă spun o statistică foarte clară care spune că exact în ziua asta în care ne întâlnim noi aici, 90 de rase de pe planetă dispar. Ok? Natura e un lucru care evoluează constant, iar încercarea noastră de a ne opune evoluției nu poate să ne aducă decât, adică dacă noi ne credem buricul pământului că o să oprim noi evoluția naturii, vă garantez că nu este așa. Nu avem puterea să oprim evoluția. Nu înseamnă să nu înțelegeți lucrul acesta, Doamne ferește, ca un atac la albina locală, dimpotrivă. Este clar că o albină locală poate avea anumite aturi în fața unor albine aduse către adaptare, să spunem, da? Însă nici nu trebuie să uităm. Eu am o vorbă, haideți să ne bazăm pe dovezi, nu pe vorbe. Haideți să luăm următorul exemplu. Care sunt cei mai mari producători din lume de miere? Știe cineva care sunt cei mai mari producători? Ok, America de Sud, America de Nord, da? Australia și Noua Zeelandă. Acestea sunt cei mai... Și Argentina. Ai America de Sud, Argentina. Exact, e situată în America de Sud după. Ok, niciuna dintre aceste țări nu are albină locală. Ok? Toți au importat rase europene pe care le-au selectat, adaptat nevoilor lor și au devenit cei mai mari producători de miere, da? Nu cred că vă este străin experimentul făcut de un apicultor francez în scap, acum numele este în cartea fratelui Adam relatat, care a mutat albina din nordul Franței în sudul Franței, în mod repetat. A făcut experimentul acesta pentru a demonstra că albina se poate adapta. Ok? Ca să vă dați seama, între nordul Franței și sudul Franței e o diferență majoră de climă, da? Deci, în momentul în care facem anumite afirmații, e bine ca ele se bazeze pe dovezi, nu pe chestii emoționale. Iar Și zona melliferă. este extrem de important și bineînțeles că e extrem de importantă și zona melliferă. Dar nu putem uita faptul că... Perfect, dar se spune despre adaptarea, de exemplu, ca și rezistență la boli, unul dintre exemple, da? Asta nu ține numai de zona melliferă, faptul că ei au importat... Deci nu vorbim de producția în sine de miere, că exact că brazilianul, normal că brazilianul dacă virgulă culege 12 luni, e clar că o să producă mai mult decât cel care face 3 luni. Dar vreau să vă spun că nu au existat probleme majore de adaptare. Asta vreau să vă spun, da? Deci atenție în momentul în care, să zicem, vi se promovează lucrul acesta, nu promovez niciuna dintre discuțiile acestea despre rase, promovez o albină adaptată nevoilor dumneavoastră. Este cel mai important. Dumneavoastră știți ce vreți să faceți în stupină? Păi cum să-i spun unui om care ține 800 de stupi, de exemplu, să utilizeze o albină cu un instinct mare de roire? Păi ce face omul ăla? Dacă 750 dintre ei încep să li se pune bunile odată.
Ok? Deci ce poate? E normal că un om care administrează 50 de stupe are nevoie de un alt fel de instinct, adică își poate permite, având alte beneficii de la albina respectivă, să-i controleze pentru roire. Zice, ok, domnule, pe mine nu mă interesează atât de mult instinctul de roire, îmi doresc, de exemplu, o rezistență mai bună pe iernare. Dau exemplu, da? Deci, de asta vă spun, fiți foarte atenți și nu mai judecați niciodată rasele prin prisma indivizilor. O altă greșeală care se face este, se utilizează 20 de indivizi dintr-o rasă și se trage o concluzie asupra rasei. Ok? Cum putem să tragem o concluzie? Toți facem parte din rasa caucaziană, așa se numește rasa europeană, da? Asta înseamnă că suntem toți la fel? Asta înseamnă că suntem toți la fel? Bineînțeles că nu. Deci ar trebui să fim mult mai atenți în momentul în care, să zicem, ne propunem anumite obiective de selecție. Primul pas, repet, este să ni le stabilim foarte clar. Al doilea pas este să ni le stabilim realist. Ok? Dacă nu vom stabili aceste obiective realist, nu vom ajunge la rezultate. Aici v-am pus câteva criterii de selecție și vom discuta despre fiecare în parte. Câteva criterii de selecție pe care eu le-am considerat ca și primare, să spunem. Adică, din punct de vedere al nevoilor noastre, le-am considerat ca și primare ale nevoilor API Expert. Primul dintre ele este rezistența la boli. Pentru că e adevărat că natura procrează, să spunem, doar în scopul perpetuării speciei, dar în același timp, din dorința de obținere de rezultate economice, nu trebuie să scăpăm din vedere că, în primul rând, ca să obținem rezultate, trebuie să avem albina. E primul pas, ok? Ca să putem să ne gândim la producții mari, este să avem stupii cu albină în ei, nu doar cutiile, ok? Rezistența la boli, din punctul meu de vedere, ar trebui să fie un criteriu primar și știu că astăzi se va vorbi și despre VSH, instinctul VSH, da? Selecția în vederea rezistenței naturale la varroa. Ar trebui să fie un criteriu extrem de important pentru fiecare dintre noi. De prea multe ori se întâmplă să intrăm iarna cu 300 de stup, să ieșim cu 100 sau să ieșim cu 200 care sunt pe două rame și care nu ne ajută cu absolut nimic. Deci, cum se poate observa chestiunea aceasta de rezistență la boli? Ne arată un lucru foarte clar. Selecția nu este un proces. În exemplul nostru cu băcuțele era o selecție de 100 de ani acolo. În 100 de ani, da? Deci selecția este un proces continuu. Selecția, asistam la un training în care se spunea că motivația este o chestie zilnică pe care trebuie să o faci ca dușul dimineața. Ok? Cum faci duș dimineața, trebuie să te remotivezi în fiecare zi. La fel și selecția este un proces continuu de observare și de urmărire a caracteristicilor respective pe o perioadă de timp relevantă. Deci nu degeaba breeder și au minim 2 ani în momentul în care se pun către comerciali așa numitele măci de reproducție, da? Deci în momentul în care decideți să schimbați măcile din anul 2014, luați hotărârea în 2015 să schimbați toate măcile. De unde aveți siguranța că măcile cu care le înlocuiți o să ierneze la fel de bine ca acelea? Sau alegem să facem apicultură exact cum jucăm ruletă și să spunem după aceea că apicultura e o chestiune 100% de hazard. Că de fapt nu te poți spune cu ce vrea natura. E adevărat că în final natura influențează în mod clar activitățile noastre, dar putem controla, cel puțin pe cele pe care le putem controla, ar trebui să o facem. Da? Deci, rezistența la boli este un criteriu care nu poate fi urmărit într-o lună de zile, să spunem. De asemenea, rezistența la boli nu este un criteriu urmărit subiectiv. Foarte multe persoane trag concluzia asupra anumitor patologii, să spunem, ale albinei, absolut subiectiv, fără niciun fel de analiză de laborator. Trag concluzii despre nosemoză, că este sau nu este, dacă văd diaree sau nu văd, când de fapt ele pot să fie asociate, dar nu sunt neapărat în legătură obligatorie, să spunem, da? Deci, recomandarea mea, în momentul în care faceți acest lucru, de asemenea, vreau să vă spun un lucru care este posibil să deranjeze anumite persoane. Eu zic că în peste 30% din stupina din România există spori peste limită de locă europeană. Asta este părerea mea. Ok? Deci ar trebui să avem mare grijă la lucrul acesta și să ne dăm seama că un prim pas ca o familie să obțină rezultate este să aibă o stare sanitară bună. Este o discuție pro și contra extrem de periculoasă, să zicem, aceasta a antibioticelor, însă sunt argumente și de o parte și de cealaltă. Acum este decizia fiecăruia, dacă stăm să analizăm argumentele științifice, sunt și de o parte și de cealaltă.
Mai mult sunt taxate, dacă e să o luăm în momentul în care nu există o selecție foarte, foarte bună, eu zic că este o chestie cu care se poate interveni aceasta. Da? Deci nu poți să-ți asumi la o exploatație de 800-1000 de stupi să faci loterie. E adevărat că sunt centre care pun la dispoziție material genetic bine testat din punctul acesta de vedere. Dar atâta timp cât nu ai acces la acel material, să spunem, și nu ești sigur de toate chestiile astea, în urma rezultatelor și nu administrat aiurea, să spunem, după ureche, în urma anumitor rezultate, trebuie monitorizate toate aceste aspecte. Deci, din punctul meu de vedere, rezistența la boli ar trebui să fie un criteriu primar de selecție, un criteriu urmărit în timp, da, pentru a sesiza la ce nivel se situează, ca să spunem, ce punctaj are, și un criteriu care se apreciază în mod obiectiv, în niciun caz în mod subiectiv, așa cum, repet, de foarte, foarte multe ori, inclusiv eu sunt tentat să văd în anumite perioade un anumit tip de dezvoltare la o familie, să am senzația că este excepțională și la un moment dat sesizez că tot la fel de repede și scade, cum a crescut. Da? Deci trebuie răbdare și atenție pe selecția conform acestui criteriu. Al doilea lucru pe care noi îl urmărim este prolificitatea mărcii. Pentru că, din punctul meu de vedere, un apicultor care vrea să desfășoare activitatea asta profesionist are nevoie de o familie populată pe toată perioada sezonului apicol. În special că se spune aici că, da, ok, dar în România nu ai ca la mărgărit, să spunem, un cules continuu de 3 luni de zile. Păi eu aș spune că tocmai acesta e un argument pentru care ar trebui să ai familii populate tot timpul. Tocmai pentru că, virgulă, culesurile sunt așa, tu trebuie să fii pregătit în orice moment să speculezi un vârf de cules. Pentru că dacă ai ratat unul dintre culesuri, urmează poate o pauză de o lună după aceea. Dacă familia ta se restrânge la 7 rame, să spunem, în urma lipsei de cules, atunci o să fie greu să-l prinzi pe următorul în plin, să zic așa. Tot legat de prolificitatea măcii, ca o chestiune importantă, există o vorbă, să spunem așa, folosită: la stupe ar trebui să avem grijă pregătirea înainte de culesuri și profitând de prolificitatea măcii exact ca la un sportiv. Deci stupul îți propui anumite obiective și nu de puține ori se mergea la izolarea măcii, să spunem, în timpul culesului pentru obținere de randament maxim. Există variante în care, nu este străin exemplul fratelui Adam, care spunea că în 5 august, când mergeau la unul dintre culesuri, majoritatea raportau în jur de 7-8 august, raportau sporul maxim la cântar. Când de fapt planta nu secreta maximul de nectar, doar că atunci atingeau stupilor punctul maxim, să zicem, erau pregătiți maxim de cules. El raporta 7-8 zile mai târziu sporul maxim, adică familia lui atingea potențialul maxim exact în momentul în care și planta oferea maximul de cules. Deci, de asta e foarte important când mergem la cules. E adevărat că albina 2, că la un moment dat, când este în exces, poate deveni culegătoare, dar asta, la nevoie, poate deveni culegătoare. Și vedeam un comentariu, chiar cred că ai participat și tu la un comentariu. E adevărat de lucrul ăsta, însă nu e tocmai indicat lucrul ăsta. O face pentru că este nevoită, nu pentru că e bine. Iar supunerea albinei la un stres prematur, supunerea albinei la un stres prematur poate cauza mai departe, de exemplu, colony collapse disorder este incriminat și ca urmare a transformării prea repede a albinei 2 în culegătoare, expunerea ei la condiții de stres și o reacție greșită a sistemului imunitar, să spunem, da? Ceea ce poate conduce la colony collapse disorder. Deci, are tânător suficient, poate să ok. Asta e o altă discuție, da. Deci, din punctul meu de vedere, în special adaptat la situația din România și având în vedere aspirațiile unui apicultor care își dorește să devină profesionist, are nevoie de o matcă prolifică și care să mențină familia la un nivel bun pe toată perioada sezonului. Asta este extrem, extrem de important. Următorul criteriu este instinctul de roire, ceea ce spuneam. Cred că e principalul, alături de rezistența la boli, cred că e principalul punct care ne trage în jos ca și apicultură, ăsta este adevărul, și care ne împiedică să ducem lucrurile la un nivel superior, să spunem. Roirea, în momentul în care instinctul apare, vă e cunoscut tuturor că nu e vorba numai de faptul că îți pleacă o parte din albină, chiar dacă oprești chestia asta, deja s-a modificat comportamentul familiei și nu o să mai obții aceleași rezultate. Deși nu s-a reușit obținerea unor exemplare care, indiferent de condiții, să aibă zero instinct de roire, s-au făcut progrese majore, iar din punctul meu de vedere, instinctul de roire este în strânsă corelație cu prolificitatea măcii. Pentru că un dezechilibru major care se produce
este că atunci când există un cules, să spunem, și familia este în maxim de potențial, ca arie de puiet și populație de doică, la întreruperea de cules, dacă matca oprește brusc puietul, se produce un dezechilibru între numărul de doici și numărul de larve. Și automat o parte din albină se simte inutilă. Dacă în raportul crește la 5, 6, 7 doici la o larvă, vă asigur că va apărea instinctul de roire. Dacă matca ar menține măcar la 80-90%, să spunem, ponta, sau nu ați observat că, de exemplu, când sunt 2 săptămâni de ploaie, atunci le vin cele mai multe într-un cules. Un cules se întrerupe brusc și sunt 2 săptămâni în care nu pot ieși, că atunci se întâmplă cel mai des roirea. Tocmai pentru că se produce acest dezechilibru între doică. Sunt ani în care nu roiesc. Ani care roiesc, iar mai. Păi și cum putem stopa chestia asta? Prin un prim pas, bineînțeles că este tot o chestiune de selecție la cele care au o predispoziție naturală cea mai mică la roire, apoi, eu zic că un prim pas este o matcă prolifică. Da? O matcă, virgulă, care menține ponta și pe perioada întreruperii culesului, apropiat de nivelul respectiv. Cu riscul, repet, de a-ți consuma resursă. Ok, acum pui în balanță. Ce preferi? Să ai un consum mai mare în familie sau să-ți plece o parte din albine? Evident că îți convine mai bine să ai un consum mai mare și nu de puține ori apicultorii cu experiență îi vedeam cu pelerina și puneau stimulare în timpul în care ploua. Da? Deci tocmai de asta făceau stimulare ca să mențină ponta la un anumit nivel, pentru că nu aveau o matcă, să zicem, să facă lucrul ăsta în mod natural, și veneau și stimulau albinele în perioadele fără cules ca să fie sigur că nu roiesc. La fel de cunoscut ne este că în momentul în care, să zicem, există o minimă tendință de genul ăsta, dacă începe un cules, se potolesc, zicem noi, gata, și-au revenit, da? Pentru că începe ponta mătcii la un nivel foarte ridicat și echilibrează raportul acesta între doică și larvă. Instinctul de acumulare este mai mare decât instinctul de înmulțire. Pe timpul culesului, Da. acumulând mai mult, depune mai puțin ou. E corect. În momentul în care se oprește culesul de salut la un exemplu de mare intensitate unde apare roirea, Okay. doicile nu mai au larvele necesare pe care să le îngrijească. După saltul, când culesul scade, atunci le iau oua. E corect, și asta ne duce către un alt lucru important, și anume blocarea cuibului, da? Un alt lucru care ar trebui urmărit. Că toți am văzut că sunt familii care în cules umplu până jos de nectar și reduc drastic numărul de larve, și familii care urcă mierea mult mai bine și mențin o arie de puiet mult mai bună. La fel este vorba de un echilibru aici, pentru că, pe de altă parte, din punctul meu de vedere și strict ca apicultor comercial, să spunem, nici nu-mi convine să am un număr imens de larve în timpul culesului, pentru că asta duce și la un consum foarte mare. De asta cuvântul important din punctul meu de vedere în selecție trebuie să fie echilibru și realism, da? Adică nici nu vreau să-mi înceteze larvele de tot, pentru că exact cum spuneți dumneavoastră, o să mă trezesc cu probleme după aceea, pentru că se dezechilibrează raportul acesta. Nici nu vreau să nu am coroniță jos în timpul culesului, să spunem. Pentru că atunci vorbim de un consum crescut, iar dacă ratăm salcâmul în România, să spunem, deja jumătate din sezon e pierdut. Da? Acolo căutăm să speculăm, să facem maximul, chiar cu asumarea anumitor riscuri, să spunem, să facem maximul ca să scoatem producția maximă și să ne asigurăm astfel dezvoltarea stupinii. Deci este foarte corect ceea ce spuneți dumneavoastră, de-aia vă spun că programul de selecție trebuie să fie o chestie unitară și care să țină cont de aspectele astea. Nu se poate urmări doar o chestie fără să ții cont că ea se bate cap în cap cu altceva. Ok? Al patrulea criteriu, am zis noi, agresivitatea sau instinctul de apărare. Toți ați remarcat că stupii răi, între ghilimele, fac producția cea mai bună. Corect? Fac producția cea mai bună. E într-un fel explicabilă chestiunea asta, fie prin atacarea altor familii, fie prin protejarea sursei de cules, mă rog, sunt mai multe explicații, să spunem. Pe de altă parte, cred că nici unul dintre dumneavoastră nu v-ați dori să lucrați cu 400 de stupi răi. Tocmai de aceea trebuie făcută o distinție clară între agresivitate sau instinct de apărare. Atenție! E o diferență majoră. Deci, agresivitate, din punctul meu de vedere, ar trebui să fie folosit termenul ăsta pentru familiile care atacă în afara stupului. Ok? Aceea este o familie agresivă. O familie cu instinct de apărare normal, da, este admis ca la momentul în care se deschide stupul, să zicem, pentru că noi facem o intruziune sau în care rupem ramele, să aibă o minimă manifestare de apărare, a instinctului de apărare. Am vrut să vă spun ceva, mergi la stup și cum intra pe poartă nu se dau rupeau. Aceea este agresivitate. Aceea este exact. Aceea este agresivitate.
Vă spun garantat că fumul nu rezolvă problema, vă spun garantat lucrul ăsta. La o prezentare a lui Michael Bush, știți de ce fumul liniștește albinele, așa ca o mică paranteză? Pentru că le dezorientează mirosul, da? În momentul acela ele nu mai identifică că ele simt mirosul nostru și de asta albina nu are o vedere prea dezvoltată. Își folosește foarte mult mirosul și vibrațiile pentru a comunica, da? Folosește mirosul și vibrațiile. Și a fost întrebat la o prezentare, zice, dom'le, cât timp, că era vorba de mirosul intern al familiei și folosirea uleiurilor esențiale care de multe ori dereglează mirosul ăsta dacă sunt folosite excesiv. Cât timp un stup a fumat și menține mirosul dezorientat? Și răspunsul a fost foarte logic. După cât timp ați observat că vă înțeapă din nou? După 5 minute. Ok, atunci înseamnă că și-a recăpătat mirosul, da? Și-a revenit mirosul. Ok? Mai încarcă și ușa ele și nu te mai poate înțepa. Exercitează mie. Este foarte, foarte important să facem această distinție. De ce spun lucrul ăsta? Pentru că nicio albină care să nu manifeste deloc instinct de apărare, din punctul meu de vedere, nu ar trebui să fie un obiectiv. O albină care nu manifestă absolut deloc instinct de apărare este și o albină predispusă la a fi furată sau atacată. Ok? Pentru că ea nu are niciun fel de instinct defensiv. Din nou, cuvântul pe care ar trebui să-l avem în vedere în chestia asta este echilibru. Ok? Ăsta este foarte, foarte important. V-ați gândit vreodată când intrați în stupină, și vedeți că vă atacă, vă lovesc în mască 10-15 albine, cum identificați care este familia care creează sau familiile care creează probleme? Ok. O metodă foarte simplă este să marcați albinele de la intrare, să stropiți cu ceva care, ca o vopsea pe bază, să spunem albinele de la intrare, albinele gardă, da? Și vedeți ce culori vin spre dumneavoastră, cel mai mult. Ok, atunci o să vă dați seama care dintre ele este cea care atacă și care trebuie eliminată, să spunem, pe criteriul acesta de selecție. De asemenea, trebuie avut în vedere la manifestarea de agresivitate sau la instinct de apărare suprafața pe care sunt amplasați stupii. Nu știu dacă v-ați gândit vreodată la aspectul ăsta, că niște stupi, de exemplu, amplasați pe beton, să spunem, resimt niște vibrații la un nivel mult mai mare față de niște stupi amplasați pe teren normal sau pe nisip, unde nu resimt vibrații deloc. Ok? Deci, mare atenție în momentul în care faceți o evaluare, să țineți cont de toți factorii. Repet, o stupină amplasată pe ciment la marginea străzii, cu siguranță albinele respective vor manifesta un instinct de apărare mai mare decât ar fi normal, să spunem, pentru că ele sunt supuse la un stres care le face să se manifeste în felul ăsta. Exact, sau sub unde magnetice, practic, da? care interferează și le irită, să spunem. Deci în momentul în care luați decizii, asigurați-vă că ele sunt luate pe informații obiective, pe dovezi și nu pe păreri de moment, să spunem. Că am plecat cu stupii pastoral pe o stupină betonată, mai suntem și la culesul de rapiță, unde oricum uleiurile volatile le irită un pic, mai sunt și vibrații, trec cu tractoarele pe lângă noi pe acolo și ne apucăm să zicem, bă, avem cele mai rele măci din lume și trebuie să le eliminăm pe toate pentru că sunt agresive, da? Deci trebuie foarte, foarte mare atenție. Acestea ar fi, din punctul meu de vedere, criteriile primare adaptate nevoilor noastre, să spunem. Care fac schimbare liniștită? Schimbarea liniștită este diferită. Deci, și mama și fiica pe ramă și o amândouă. Ok, anecvalie parcă se numește chestia asta, da? Ok. Deci schimbarea liniștită aduce un plus față de salvare, să spunem, da? Sau roire. Dar tot nu reprezintă o metodă controlată de a reproduce. Ok? Pot să vă spun că este undeva intermediar, că e mai bună decât roirea sau salvarea, este de preferat metoda aceasta, dar din punctul meu de vedere mai eficient ar fi să realizați transvazarea. Asta nu e o metodă, asta și-o face el. Dacă mama sa e campioană, e bună, dacă nu se rupe sticluță. Nu o face el, domnule. Ea o face, dacă mama Exact. sa nu e campioană, n-are. Și chiar dacă, gândiți-vă la varianta următoare, chiar dacă maică sa, exact cum spuneți, este o matcă dintre cele mai bune, am vorbit mai devreme de varietatea genetică. E posibil... Posibilitatea să Exact. Deci, Corect, dar atenție la detaliul acesta, că din cauza varietății genetice crescute, este posibil ca fiica să nu moștenească însușirile mamei. Nu neapărat o matcă de producție, este o matcă de reproducție și vom vedea în continuare lucrul acesta. Ok. Sigur că da, exact. Bun, ca și criterii de selecție secundare, nu înseamnă că sunt mai puțin importante, dar din punctul meu de vedere sunt mai greu de urmărit și ar trebui, să zicem, presupun o anumită logistică pentru urmărirea lor. Ar fi longevitatea măcii și a albinei. Este extrem de important și aici trebuie făcută o discuție între
echilibru care trebuie găsit din ce punct de vedere? În primele 4 zile de la eclozionare, albina își formează în mare parte corpul gras. Ok? Suntem de acord, sunt demonstrate lucrurile acestea. Ați remarcat vreodată familii care au 7 rame de puiet și au o populație, să spunem, de 50.000 de albine și altele care au 9 rame de puiet și au aceeași populație? Asta se întâmplă pentru că pentru creșterea de puiet, albina realizează poate cel mai mare consum la care este supusă, da? Adică folosește lăptișorul respectiv, pentru că este falsă impresia că dacă are continuu puiet, ea o să continue să-și completeze corpul gras. Nu, el se formează până la o anumită perioadă, după care se epuizează, ceea ce explică trecerea în stadiul de culegătoare. Da? Când epuizează corpul gras, devine culegătoare. Ok? Vă dați seama că pentru creșterea unei arii foarte mari de puiet, automat și consumul albinei lucrătoare este mult mai mare. Și atunci aici este foarte, foarte important. Când stabilim longevitatea albinei, trebuie să găsim un echilibru între consumul pe care familia îl face pentru creșterea de puiet, da? Și practic longevitatea albinei doică, să spunem, care ulterior trece în culegătoare. În momentul în care se realizează un dezechilibru de genul acesta sau în care familia este afectată de anumite boli, nu apucă foarte mult stadiul de culegătoare și vedem o familie foarte plină de albină care nu are rezultate în cules. Și apicultorii au scos o vorbă pentru treaba asta, care din punctul meu de vedere, da, e albina de carne. Cred că cea mai mare prostie care a fost scoasă vreodată. Albina, prin gena ei, este o ființă lacomă, da, care tinde să acumuleze, chiar dumneavoastră spuneați că pune chiar și în fața puietului, chiar și în fața scadei, chiar și ponta pentru a acumula nectar, da? Deci nu putem vorbi de lucruri acestea. Cu siguranță, în momentul în care înregistrăm fenomene de genul acesta, în care avem un stup extrem de populat, care nu aduce miere, nu urcă miere, să spunem, cum spunem în cat, atunci este clar că fie un dezechilibru cauzat de obicei, cauzat de anumite boli, cum ar fi nosemoza și care scurtează drastic viața și apucă decât 2-3 zile de albină culegătoare, fie se întâmplă un dezechilibru major în care albina consumă resurse incredibil de mari pentru creșterea puietului, ceea ce duce la o scurtare a vieții ei și atunci, bineînțeles că se scurtează și partea de cules. Cu stupul de carne nu se face treabă, nu? Tocmai de asta zicem că ar trebui să vedem de ce nu obține rezultate. Ok, apoi, dezvoltarea în primăvară, cred că la noi e esențială chestia asta, pentru că trăim într-o regiune în care culesurile de primăvară sunt cele mai importante. Repet, în momentul în care ne dorim o dezvoltare precoce și am văzut acum că foarte multă lume administrează turte, încep din decembrie stimularea, nici n-au pregătit iernarea și începe stimularea, și lucruri de genul acesta, se dorește creșterea de puiet undeva, practic să nu-l oprească deloc, ar fi chiar mai bine. Așa, bun. Când ne gândim la lucrurile astea, ar trebui să ținem cont de tot ceea ce înseamnă pentru albină creșterea de puiet. Randy Oliver spune așa: albina care iernează ar trebui să nu fi consumat, să nu fi fost nevoită să consume hrană în cantități mari, să invertească sirop, de exemplu, sau să fie supusă la culesuri, și să nu crească puiet. E a doua condiție. Să nu fi crescut puiet. Pentru a avea un corp gras intact în momentul în care intră în iarnă. Da? Mai mult decât atât, în momentul în care ne propunem o dezvoltare în primăvară dezechilibrată, da? Este evident că pe lângă creșterea riscului de roire, în mod evident, dacă o să vedem un stup superpopulat care nu are niciun fel de activitate și la un moment dat se echilibrează chestia asta, creșterea puietului prematur presupune o serie de riscuri, dintre care cel mai mare pe care vi-l semnalez este nosemoza. Ok? Iarăși se spune în mod tradițional că albina iese la zbor de curățire și nu-și face nevoile în stup. Este o teorie falsă, asta vă garantez. Ea defechează în celulă. Păi cum vă explicați că în sud, să zicem, face 5 zboruri de curățire până în ianuarie și în Covazna iese odată la 6 luni? Oare așa, chiar așa reușește să stăpânească treaba asta? Ok, deci pe lângă celelalte aspecte, să spunem, albina defechează pe perioada iernii, defechează în celulă, da? În unde iernează. În momentul în care matca se pregătește să ponteze, da? Prin aceste fecale ea elimină și o parte mare din sporii de nosemoză, da? De nosema, pardon. În momentul în care matca se pregătește să ponteze, albina curăță celula pentru a pregăti, ați observat toți, da? Lucește celula în momentul în care se pregătește matca de oară. Ingerarea unor cantități foarte mari de spori și fără să fie prevăzută chestia aceasta, măcar cu un tratament în toamnă, știm toți, fumagilina, da, și așa mai departe, să pot lua anumite măsuri ca să ține sub control, că nu s-a inventat încă ceva să omoare sporii, ci doar să-i țină sub control, da?
Bun, în momentul acesta o să expunem albina la niște riscuri imense, credeți-mă. Deci ne expunem, dacă nu facem o pregătire și chiar și în condițiile în care se face o pregătire extrem de atentă, ne expunem la niște riscuri imense. Mai mult decât atât, în momentul în care albina pornește puietul, ține la 34 de grade, 34-35 de grade, da? 33,8 zic unii după măsurători, mijlocul cuibului de puiet, miezul cuibului de puiet. Pentru asta are nevoie evident de un consum crescut de hrană. Este evident. Ce înseamnă consum de hrană? Înseamnă că, practic, albina este solicitată din punct de vedere intestinal. Este un al doilea stres la care ea este supusă. Și chiar am publicat într-un articol pe site, apropo de variantele de hrănire energetică, miere, zahăr și celelalte, ce spuneați dumneavoastră, chiar am publicat faptul că expusă la condiții ideale de temperatură și condiții de viață, să spunem, adică 28 de grade, 20% umiditate, mă rog, chestii de genul ăsta, albina hrănită pe sucroză, adică pe zahăr pur, a trăit 56 de zile, plus minus 8 zile, deci maxim a atins 64 de zile, da? Albina care a fost hrănită pe miere sau sirop din porumb a trăit mult mai puțin, 31-32 de zile. Datorită rezidurilor în principal prezente, probabil mineralele în miere și amidonul care poate fi în siropul de porumb, rezultat ca rezidu în urma invertirii incomplete, s-a constatat că a trăit mai puțin. Ce vreau să spun aici? Deci în momentul în care stupul pornește ponta și începe consumul crescut de hrană, dacă nu are o populație suficientă, că aici este punctul foarte, foarte important, încât să înceapă ieșirea albinei tinere, și el dă nas, cum se spune, sau colapsează înainte de a ieși albina tânără, atunci pur și simplu nu am făcut decât să accelerăm decesul familiei, forțând lucrul acesta, da? Se pot face, între ghilimele, artificii de genul ăsta, de a forța o dezvoltare prematură în primăvară, în condițiile în care ai 8 intervale de albină, în condițiile în care știi că ai o hrană care nu o expune la un stres deosebit din punct de vedere al mineralelor și așa mai departe, pentru că, atenție, dacă am ține albina pe perioada iernii complet activă și fără să aibă posibilitatea să schimbe generațiile, după 30 de zile nu am mai avea nicio albină în stup. Ok? Asta în condiții perfecte, atenție. Deci asta în condiții perfecte, în condițiile în care am considerat că nu e afectată de nosemoză, că nu e afectată de intemperii și așa mai departe, da? Deci în condiții perfecte, dacă am izolat 100 de albine și le-am hrănit pe miere, am pune matca în cușcă pentru ca ele să aibă un comportament, să simtă feromonul acela, da? Dar nu am lăsat depunerea de puiet, după 30 de zile nu mai găsim nicio albină în cușca respectivă. Deci în momentul în care ne propunem dezvoltarea în primăvară, trebuie să avem în vedere o strategie adaptată momentului și nevoilor noastre, să spunem. Momentului în care ne aflăm și nevoilor noastre. Degeaba vom încerca să forțăm un uroi pe 3 rame, să spunem, cu dorința de a egala familia, că se întâmplă de foarte multe ori chestia asta. Am văzut chiar și la apicultori profesioniști dorința asta. Zice, m-am gândit, în special în zonele unde e plătită polenizarea, aveam un stup între 3 și 6 rame, m-am gândit să îi stimulez puternic să ajung cu ei la nu știu ce efective, ca să iau banii pe polenizare. Lucrurile acestea nu se pot face fără un consum, trebuie să fim pregătiți cu rezerve mari de hrană, e clar că urmează un consum foarte mare și trebuie să fim conștienți de riscurile pe care ni le asumăm în acel moment. Deci o familie cu o sănătate precară, o stare sanitară precară sau o hrană inadecvată, mare atenție când porniți stimulările acestea. Un alt lucru pe care vreau să spun legat de dezvoltarea în primăvară este faptul că turtele de zahăr nu realizează stimularea familiei. Da? Zahărul în formă concentrată nu stimulează familia, ci o face să depună rezerve. Deci ea pune miere în rame, cum ar veni, nu se stimulează. E adevărat că ele ajută, prin obligarea albinei la a consuma hrănire suplimentară, la creșterea temperaturii cuibului. Dar am stabilit mai devreme că asta nu e neapărat ceva bine, nu e neapărat un avantaj, da? Până nu începe afară, natura n-are rost să ne luăm. Dacă vom avea la pauză ocazia să discutăm particularități și să lăsăm lectorul să-și prezinte cap-coadă prezentarea, să putem fi eficienți în timp și să rămânem și concentrați la noua interdicție. Mulțumesc! Deci, dacă albina este lăsată să consume ce are în rame, să spunem, în mod natural, de foarte multe ori se găsește păstură, iar în miere știm că există rezidu de polen, da? Atunci vă garantez că se realizează o stimulare mai bună prin consumarea resursei ei, fără să dereglăm noi evoluția aceasta. De aceea, mai degrabă, s-ar merge pe o chestiune de selecție, deci pentru că dezvoltarea albinei trebuie să fie spontană, dar nu provocată, asta se spune în toată literatura de specialitate, s-ar merge pe o selecție a unor măci, să spunem, care dozează foarte bine în funcție de nevoile noastre plecarea aceasta.
Dezvoltarea provocată în primăvară presupune riscuri care, din punctul meu de vedere, nu merită asumate. Asta este părerea mea. În special într-o zonă cu o climă care oscilează într-un mod absolut impredictibil. Deci ne trezim cu luni cu februarie ca aceasta și am o senzație că martie nu va fi cea mai caldă lună. Asta e senzația pe care vedem o toamnă în care se merge până în decembrie cu vreme caldă. De Crăciun n-am mai avut zăpadă, cred că de vreo 6 ani. Da? În sud vorbesc. Și vedem o primăvară care pleacă mult mai târziu. Ok? Deci trebuie mare atenție la ce înseamnă selecția conform acestui criteriu, care din punctul meu de vedere în România ar trebui să fie unul extrem de important. Vorbeam de capacitatea de a ierna, deja am făcut referire la lucrul acesta, tocmai pentru că se leagă în mod clar de discuția pe care am avut-o mai devreme. Foarte dificil să faci o muncă de meșteru manole, să construiești vara, să pierzi iarna. Este nu numai demotivant ca și apicultor să vezi că peste iarnă ai pierdut o mare parte dintre efective, cât și financiar. Este, din punct de vedere financiar, o pierdere masivă, ca să nu mai spunem că ramele respective, dacă se produce decesul unei familii, nu știi exact ce e cu ele, nu știi exact care e cauza, ești foarte precaut la a le utiliza ulterior, trebuie sterilizate și așa mai departe. Capacitatea aceasta de a ierna trebuie să țineți cont. Se spune în mod frecvent că albina nu moare de frig. Se spune chestia aceasta. Este că moare de umiditate, de boli, de lipsă de hrană și așa mai departe. Am citit un articol pe Bicers în care se arăta foarte clar că o variație de temperatură plus 17 grade, minus 17 grade, de exemplu, sau la minus 17 grade, e adevărat că albina nu moare, dar este supusă la un stres extrem de important. Deci scăpăm toți din vedere, în momentul în care facem o evaluare a familiei de albine, scăpăm toți din vedere de factorul stres, numit stres. Și la albine există acest lucru care ne afectează pe toți și nu de puține ori am văzut indivizi hrăniți excepțional, care duc o viață sănătoasă și care la 40 de ani au probleme foarte mari de sănătate din cauza stresului. Ok? Deci a avea în vedere acest factor și pe iarnă, la fel, s-a constatat că sub minus 17 grade, în cutii normale, să spunem, de 2,5 centimetri, da? Sau 2 centimetri sunt litri, da? De 2,5 centimetri, ea este supusă la un stres și trebuie să avem mare grijă de lucrul ăsta. Nu înseamnă că trebuie să ne facem toți stup din polistiren, nu asta e ideea, doar să avem grijă ca pe lângă stresul resimțit ca urmare a scăderii temperaturii, să încercăm o protecție împotriva vântului, care face ca temperatura resimțită să fie mult mai joasă decât este în realitate, și de asemenea un maxim de confort termic pe care îl putem asigura albinei. Că mergem aici pe lemn parafinat, care din punctul meu de vedere, atâta timp cât se folosesc funduri sită, reprezintă o soluție. Lemnul prin parafinare capătă un coeficient termic mult mai bun decât lemnul neparafinat, pentru că se împiedică deschiderea porilor. Da? Deci în momentul în care ne gândim la faptul că albina nu moare de frig, este adevărat, deci ea nu o să moară de frig, dar tot adevărat este că la o temperatură sub minus 17 de grade suferă un stres major. Da? Și nu trebuie să uităm că în mediul natural în care albina iernează, peretele copacului, să spunem, este foarte gros, da? Mai mult decât atât, pe perioada iernii nu îngheață peretele respectiv, da? Își menține proprietatea și de asemenea ați observat că de foarte multe ori ea iernează, să spunem, în stâncă, își caută adăpost, în momentul în care roiește, să spunem, mod natural. Acolo e un transfer termic minim la stâncă. Dacă o să puneți mâna, vara iese răcoare și iarna iese căldură de la o crăpătură din aceasta, da? Deci, atenție, pe lângă starea sanitară a familiei, pe lângă o adaptare, să spunem, bună în urma selecției la capacitatea de iernare, atenție și la detaliile acestea. Atenție pentru că sunt detalii, eu cred că în apicultură, în momentul de față, lucrurile de bază sunt cunoscute și ar trebui să ne întoarcem tot timpul către ele. Există doar anumite detalii care pot face diferența. Nu mai putem să reinventăm acum ceea ce Rudner, Adam și alții au scris acum mulți ani de zile. Tot cam alea sunt lucrurile basic, acum doar sunt anumite detalii. Nu mă refer aici la partea de creștere ca atare unde s-a evoluat. Ok, apoi organizarea cuibului și vorbeam mai devreme despre lucrul acesta. Nici nu vrem să ne blocheze în cules, nici nu vrem să nu-și facă de multe ori coroniță, vrem să-și facă, să zicem, coroniță, da? Se întâmplă de foarte multe ori ca o deficiență pe selecție la organizarea cuibului să încerce să fie compensată de apicultor prin schimbarea ordinii ramelor în cuib. Pe lângă faptul că îi producem un rău masiv prin chestia asta, pentru că nici nu ne-ar conveni să ne mute cineva patul în bucătărie și așa mai departe, vă garantez că imediat ce ați terminat de mutat ramele, matca începe să organizeze cuibul exact cum vrea ea.
Ok? Deci din secunda în care ați închis tupul, ea se apucă să facă ce este programată să facă. Da? Și acum vă întreb pe dumneavoastră, cât timp aveți dumneavoastră și cât timp are ea? Eu vă spun că ea are tot timpul din lume. Deci ea stă numai acolo, cu asta se ocupă, da? Acum, nu știu cât timp are un apicultor, repet, care își propune ceea ce încercăm să promovăm, managerierea unui număr mai mare de familii care să-i poată asigura o rentabilitate și o dezvoltare ulterioară. Deci, e clar că în momentul în care hotărâm să facem selecție, trebuie să căutăm exemplarele care organizează în mod natural cuibul, îl organizează conform dorințelor noastre și nevoilor noastre. Pentru că și aici pot fi diferențe. Dacă ai iernezi într-o zonă, să spunem, de munte, ai nevoie de coroane mult mai devreme, să zicem, să înceapă să tragă mierea lângă puiet. Dacă vrei să te duci în delta să faci culesul, ai nevoie de altceva în momentul respectiv. Da? Nu vrei să-ți urce mierea ca să tragi ultima miere, să spunem, da? Și să le hrănești cu zahăr. Deci, mare atenție la detaliile acestea pe care noi credem că le putem controla prin intervenție, dar care sub nicio formă nu vor putea fi controlate. Ele, de fapt, nu pot fi controlate decât prin selecție. Apoi, capacitatea de a construi faguri, iarăși un lucru important. Acum, opinia mea este că în viitorul apropiat ceara o să devină una dintre cele mai mari afaceri în apicultură. Dacă domnul procesator o să continue chestia asta, da, pe problemele astea, lipsa plăților și așa mai departe, și o piață nu poate fi găsită. Polenul am văzut că și ele în scădere ca și cotație, să spunem, nu ar trebui scăpată din vedere varianta producerii de ceară, da? Se poate face o investiție de genul acesta. Acum cât este kilogramul de ceară? Că ați fost pe la târguri. Cred că e 26-27 de lei, nu? Dacă se duce la... Ok, exact, tot, categoric, e cel mai preț din Europa, dar totuși poate asigura o variantă din punctul meu de vedere de completare a veniturilor. Pe lângă asta, de ce e importantă capacitatea de a construi faguri? Pentru că, din punctul meu de vedere, nu ar trebui să rămână mai mult de 3 ani în familie. Ar trebui să existe un program de schimbare a fagurilor din cuib, astfel încât să nu se depășească 3 ani de zile utilizarea fagurilor în cuib. Dacă familia e pe 10 rame, un program de genul 3-3-4, adică într-un an schimbate 3, anul următor 3 și după aceea 4, la 3 ani de zile avem faguri noi. Ok? Știu că matca, se spune că matca preferă celulele negre. Așa e, de asta se lasă pe iernare celulele negre să ouă până târziu. Una dintre cele mai mari greșeli din punctul meu de vedere, noi trebuie să înțelegem că pe lângă, năpârlirea aceea care îngustează peretele ușor și nu se mai poate dezvolta complet pupa, albina depune, pe schimbarea culorii, vine și de la faptul că albina depune propolis pe interiorul celulei. Da? În momentul în care matca se crește, propolisul e un antibiotic natural și apropo de asta, trebuie să fiți conștienți că antibioticul acela propolisul reprezintă cele mai toxice rășini ale unei plante, pe care albina are capacitatea să le detoxifice. Plantele folosesc propolisul pentru a se proteja. Okay? Și albina are capacitatea să le detoxifice, dar să mențină proprietățile acestea antibacteriene, să spunem, ale propolisului. Deci, recomandarea mea ar fi, și am văzut chiar la dumneavoastră, la Hamba, am văzut ideea aceea la domnul Wagner, cred, cu fagurii construiți înainte de iernare, avea în august o chestie. Din punctul meu de vedere este o soluție extrem de inteligentă, care presupune și un randament financiar mai bun și de asemenea presupune iernarea pe rame curate, sterile. Pentru că pe parcursul iernii este perioada cea mai dificilă pentru albină din punct de vedere imunitar. Noi ar trebui să ne asigurăm, pe lângă selecția ei la rezistență la boli, nu știu dacă a inventat cineva albina care să reziste la iernare în momentul în care îi se introduc 6 faguri plini de spor de nosema, înainte de iernare, că sunt negri sau ouă până târziu. Okay? Nu am experiență pe ei, nu am utilizat, nu aș putea să fac să spun o părere avizată, să spunem. Probabil sunt colegi care ar putea să răspundă la întrebarea aceasta. Nu-mi place să vorbesc decât pe ceea ce știu testat, să zicem. Ok? Deci, mare atenție la lucrul acesta, la lăsa fagurii vechi pe iernare. Simțul mirosului și puterea aripilor, iarăși, din punctul meu de vedere, foarte greu de controlat chestia asta pentru un apicultor, să spunem, care își produce singur măcile. Sunt mai multe soluții de testare. Una dintre ele ar fi expunerea unei surse de cules la o anumită distanță și marcarea albinelor care ajung primele acolo, să spunem, da? E un pic mai dificil de realizat. Am văzut la un moment dat că dădeau foc la miere cu ceară ca să facă fumul acela, să atragă, să vadă care albine vin primele. Aici, de ce totuși am pus simțul mirosului, deși e o chestiune greu de controlat de apicultor? Pentru că o albină cu un miros prea dezvoltat este predispusă la furtișeagă.
Deci e adevărat că are tendința de a identifica printre primele sursa de cules, dar în același timp poate identifica și resursele familiei vecine, să spunem, sau familiilor vecine. Deci dorința de a avea albine care descoperă prima sursa de cules este excelentă, dar trebuie avut mare grijă la furtișac, pentru că de foarte multe ori se produce un furtișac pasiv în stupină. Da? Există albine care simulează un anumit comportament, exact, un furtișac pasiv. Și cum vă puteți da seama de lucrul acesta, că aveți în stupină asemenea familii? Nu vi s-a întâmplat niciodată să aveți, nu mai vorbesc de așezarea la rapiță sau floare, la culesurile joase, unde într-o margine se populează tot și zicem că le sunt mățile de prăsilă, că s-au umplut stupii de miere. Ok, așezare. Dar în condiții de vatră, să spunem, sunt stupi care realizează rezultate mult mai bune decât vecinilor. Din punctul meu de vedere, în momentul în care diferențele sunt de 70-80%, este clar că nu are cum să se întâmple lucrul ăsta. Adică este extrem de puțin probabil să fie un individ atât de reușit încât să producă 100 de kg în condițiile în care celelalte familii fac 10 kg. Cu siguranță acea albină face un furtișac pasiv și fură de la ceilalți. Și... Deci, iarăși un lucru important când vă alegeți mățile de prăsilă. De asta spun că trebuie să fie o decizie obiectivă, bazată pe... Din aia, exact, aia e cea mai bună, aia a realizat. Da, dom'le, și toate o să fie așa. Deci dacă le facem, toate o să fie așa, da? Deci, mare atenție în luarea acestor decizii, da? Repet, pe lângă așezarea pe care am văzut-o tot timpul în linie, da? Nouă ne place... Cine zicea? Tot Adam zicea lucrul ăsta, că nouă ne place ca totul să fie linie, drept. Albina nu iubește chestiile drepte, da? Sau cum ne plac nouă, uniforme. E mai bine să facem și chestii neuniforme. Deci un lucru foarte, foarte important acesta al simțului de miros. Apoi simțul de orientare, mai ales că sunt oameni care folosesc pavilioane unde e supus la un stres maxim simțul de orientare. De asemenea, este important tocmai pe ceea ce spuneam, pentru a nu ne induce la fel în eroare. Chiar pe o așezare corectă, o albină se încurcă de foarte, foarte multe ori. Se petrece încurcarea albinei. Dacă puteți să vedeți lucrul ăsta și eu îl observ cu atenție chestia asta, în momentul în care facem pudrări cu zahăr. Deci în momentul în care facem pudrări cu zahăr, observ că albine pudrate intră în stup pe care nu-i pudrasem. Ok? Înseamnă că acolo s-a produs o dezorientare. E clar că și noi am contribuit la asta prin faptul că e plină de zahăr, da? Și am dezorientat-o un pic, dar e clar că fenomenul acesta există, fenomenul de încurcare a albinei, și trebuie avut în vedere în special, repet, în special de cei care practică culesul pe pavilioane. Acolo trebuie foarte, foarte mare atenție, pentru că e un factor important. Simțul de orientare la fel e important, pentru că nu ne dorim ca o eventuală familie cu probleme să împrăștie albina prin toată stupina. Așa, dacă are un simț de orientare decent, măcar rămâne, nu dispersează atât de mult în stupină posibilele probleme. Apoi igiena cuibului, un capitol și ultimul la care voi face referire ca și criterii care ar putea fi avute în vedere. De ce igiena cuibului? Pentru că lipsa igienei reprezintă principalul factor de creștere al bolilor în sezonul activ. Okay? Lipsa igienei cuibului este un factor extrem de important. Și aici vreau să vă aduc în vedere un lucru pe care nu știu câți dintre apicultorii români îl practică, și anume așa numitele hrăniri speculative. Ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă că în lipsă de cules, e adevărat că există indivizi cu o predispoziție mult mai bună decât alții la igiena cuibului. Sunt acele teste pe puietul căpăcit, care fie se congelează, fie se înțeapă, să se vadă în cât timp curăță albina practic celulele respective. Dar vă asigur că și o albină cu o predispoziție genetică bună la igienă va avea o scădere a nivelului acesteia în momentul în care există lipsă de cules. Deci principala problemă a lipsei culesului este scăderea instinctului de igienă, ceea ce este principalul factor de declanșare al bolilor de puiet, în principal. Da? Și nu de puține ori am văzut undeva, cea mai mare explozie de locă europeană, de exemplu, se produce undeva august-septembrie. În momentul în care albina nu mai are activitate, nu mai are culesuri, în momentul în care nu se intervine absolut deloc prin hrăniri speculative. Ce înseamnă aceste hrăniri speculative? Hrăniri în cantități mici, da? Prin hrănitoare cu eliberare lentă, deci sunt de preferat acelea, ați văzut cu mare mărgărit, gălețile alea care picură un pic siropul, da? Că nu v-ați întrebat oare de ce nu folosește, el pune 12 litri odată, să spunem. Păi o familie de genul ăla în 2 zile ar putea să tragă siropul în cuib. De ce naiba îl pune cu eliberare lentă să stea 60.000 de albine, să stea la 8 picături?
Pentru că scopul nu este numai acela de a completa rezervele, Se uzează mai puțin. pe lângă faptul ăsta, exact, că invertește corect și așa mai departe, sau dacă e invertit, se uzează mai puțin, da? Nu e un cules care să o uzeze, dar părerea mea este că se are mult în vedere igiena cuibului. Menținerea unei igiene corespunzătoare, deci puteți folosi cantități mici de sirop, slab concentrat, adică 1 la 1, sirop de zahăr, administrat prin hrănitoare din acesta cu eliberare lentă și cu cantități mici de sirop puteți să aveți beneficii majore. Nu numai de siguranța menținerii pontei măcii, pentru că în momentul acela, prin sirop slab cu eliberare lentă, se realizează cea mai bună stimulare posibilă, ok? Dar în special de stimularea igienei cuibului. Instinctul de igienă are nevoie de o stimulare, să spunem. În ultima parte a prezentării o să vă propun o metodă practică, să spunem, și la îndemâna fiecăruia dintre dumneavoastră de selecție. Văzând toate aceste informații, ținând cont de particularitățile albinei și știind că și atunci când există un control al liniei materne și a liniei paterne, de foarte multe ori există nepotriviri între împerechieri, așa cum se întâmplă în toată natura. Se întâmplă ca doi indivizi de calitate să scoată produși proști și doi indivizi mai puțin reușiți, de exemplu, să creeze produși buni. Având în vedere toate lucrurile acestea, din punctul meu de vedere, singura metodă practică, la îndemâna oricui și cu rezultate vizibile, este testarea produșilor obținuți. Asta este metoda de selecție care... la lungimea trompei am uitat să fac o scurtă paranteză. Se poate folosi pentru măsurarea lungimii trompei, se poate folosi un glosometru de tipul acesta, nu știu cât se vede în sală. Sunt două bucăți de plexiglas suprapuse, cu o distanță de câțiva milimetri între ele, între care se introduce zahăr candy. Ok? Până în momentul în care poate consuma albina, el este gradat, acolo ne dăm seama de lungimea trompei. Deci distanța maximă la care albina poate consuma candy este lungimea trompei familiei respective. Deci o metodă extrem de simplu de utilizat. Depinde de ceea ce se propune. Sunt culesuri la care te ajută o lungime mai mare, poate fi 6-8, 6-9, poate fi 7 și la anumite rase cu predispoziție genetică la chestia asta. Repet, eu nu judec o rasă prin indivizi. Se spune că caucazian are cea mai lungă trompă. Vă pot spune că sunt caucaziene care au aceeași lungime cu carpatina sau carnica. Deci nu trebuie să încetăm să mai credem mituri din acestea, că doar dacă e caucaziană este singura condiție ca să aibă trompa mai lungă. E vorba de testare, despre asta vom vorbi în continuare, e vorba de a testa. Deci eu n-am întâlnit până acum, s-a spus că se ajunge până la 7,7 mm lungimea trompei. Eu n-am întâlnit așa ceva niciodată, n-am avut ocazia să văd exemplare de genul ăsta, da? Deci cred eu că undeva în jurul cifrei de 7 și un pic e în regulă, dacă sunt, pentru că ce ajută la trifoi, să spunem, da, mai sunt legende, nu am cunoștințe că ar ajuta la floarea modificată genetică, aceasta că ar fi distanța mai mare până la pistil, nu știu, nu vă pot spune ceva avizat în chestia asta. Face diferența la carpați. Dacă nu are o anumită lungime, nu e carpați. Există din punct de vedere morfologic, există anumite standarde în care se pun, da, din punct de vedere morfologic, însă vă întreb pe dumneavoastră, ați măsurat indivizilor din stupină? Pe cei care fac selecția. Ok. Tocmai asta încercăm să promovăm, ca fiecare dintre noi să... Perfect. Ok, deci asta e o modalitate simplă prin care vă puteți testa, nu costă mai mult de 5 lei să faceți o chestie de genul ăsta și vă puteți testa una dintre caracteristicile care pot fi importante în anumite condiții ale familiilor dumneavoastră. Ok. Și am vorbit despre exemplu practic. Deci dacă ținem cont de toți factorii aceștia și de toate variabilele care se întâlnesc, din punctul meu de vedere, singura modalitate prin care un apicultor își poate asigura indivizi de o anumită calitate și care să-i permită o evoluție bună în sezonul apicol este testarea materialului înainte de introducerea lui în familie. Pentru că v-am spus mai devreme următoarea variantă, în care hotărâm să luăm un breeders, o matcă de reproducție, facem fiice din ea și în septembrie înlocuim toate măcile pe care le avem în momentul acela. Ce anume ne dă nouă siguranța că măcile pe care le-am introdus sunt mai bune decât măcile pe care le-am schimbat? Ce anume ne oferă garanția aceasta? În special dacă ținem cont că împerecherea s-a făcut necontrolat, da? Și că există posibilitatea unei varietăți genetice mari și care să scoată indivizi complet neuniformi. Vă întreb pe dumneavoastră, dacă în momentul în care schimbați măcile,
și constatați în sezonul următor că jumătate din familii sunt mai puțin productive decât cele pe care le-ați avut în anul anterior. Cum se poate corecta chestiunea aceasta? Mai este ceva de făcut în sezonul respectiv? Nu. Deci pur și simplu de multe ori se face o loterie din asta, dar în momentul în care ai stabilizat să zicem, niște măci de nota 7 sau 8, să spunem, riscul de a te întoarce către nota 5 poate fi la fel de mare ca riscul de a ajunge la nota 9 cu nivelul măcilor tale. Deci din punctul meu de vedere, dacă se dorește o activitate care tinde către profesionism, principala variantă de a selecta materialul biologic este prin testare. Ce înseamnă testare? Decideți să folosiți 2 măci ca și breeder, să spunem, în anul 2015. Puneți măcile respective, pentru că dacă vă produceți măcile pentru dumneavoastră, aveți posibilitatea să faceți nuclee de dimensiuni mai mari. Nu este la fel ca pentru cineva care produce 10.000 de măci, să spunem, și care mai economisește resursă folosind nuclee mai mici și împerechează de mai multe ori în ele. Puteți folosi nuclee de dimensiuni mai mari în care să iernați măcile respective. Ok? Produsii respectiv îi puteți vedea, să spunem, din luna iunie, să spunem, în care i-ați produs, îi puteți vedea pe parcursul sezonului respectiv. De fapt, este un proces de preselectare acesta. Nu veți putea vedea în totalitate, dar vă puteți forma o idee cât de cât obiectivă dacă se urmărește un punctaj, se va acorda un punctaj pe caracteristicile urmărite despre capacitățile ei. Ce înseamnă lucrul acesta? Dacă, de exemplu, hrăniți un nucleu de mici dimensiuni cu sirop și observați că matca respectivă pune siropul în mijlocul cuibului, e clar că are o predispoziție la a bloca cuibul și a nu-l organiza corespunzător. Veți constata că există indivizi care cară mierea în lateral și fac ramele mărginașe și lasă locul pentru puiet liber, da? Deci sunt o mulțime de factori. De asemenea, puteți vedea foarte bine rezistența la boli și capacitatea de iernare. Repet, este o preselecție. În mod normal asta se face pe o perioadă mai lungă de timp. Dar dacă vedeți, puteți vedea startul în primăvară de asemenea într-un nucleu de genul acesta. Da? Deci atâta timp cât se lucrează uniform și constatăm că e adevărat că în primul an, numit și anul 0 al facerii mătcilor, se spune că nu ar trebui emisă o judecată definitivă asupra calității mătcii. Pentru că, la fel ca orice organism tânăr, are nevoie de un timp diferit, poate de alt organism, până la ajunge la anumite performanțe. Tocmai de aceea, urmărirea ei pe o perioadă până în anul 1, așa numit anul 1, deci dacă e matcă produsă în 2015, în 2016, în primăvară putem să ne formăm o idee mult mai concludentă asupra calității produsului obținut, să spunem, și de asemenea, înlocuirea măcilor în perioada respectivă se face foarte, foarte ușor. Deci în perioada de primăvară de vreme se poate schimba foarte ușor matca în familie, spre deosebire de perioada de toamnă, unde din punctul meu de vedere mai sunt anumite probleme la acceptarea măcii în familie, vorbesc aici. Sunt metode prin care se dea, dar există riscuri de genul acesta. Deci, cum se face urmărirea aceasta? Ca să nu, spre exemplu, ne-am stabilit 3 criterii pe care vrem să le urmărim la o matcă. Rezistența la boli, blocarea cuibului, da, sau și igiena cuibului. 3 lucruri vrem să le urmărim. Astea sunt cele mai importante pentru noi, să spunem. Se acordă un punctaj ca să nu facem o medie ponderată. În mod normal ar trebui, în funcție de importanța lor pentru procesul nostru de selecție, ar trebui acordat o anumită pondere, adică unul e mai important decât celălalt din punctul nostru de vedere. Îi putem acorda un punctaj diferit ca și valoare. De exemplu, rezistența la boli, pentru cel mai bun punctaj se primesc 10 puncte pentru maximum, ca rezistență la boli, da? Pentru igiena cuibului, dau un exemplu absolut aleatoriu în momentul ăsta, se acordă 7 puncte pentru maxim. Adică pentru noi, deși ele sunt în corelație, nu e un exemplu bun, să spunem blocarea cuibului, da? Se acordă 7 puncte. În momentul în care facem media respectivă, adunăm toate punctajele obținute și împărțim la numărul de criterii, o să obținem un punctaj unic pentru fiecare matcă. Ok? Dacă o matcă primește 9 pentru rezistența la boli, 8 pentru lungimea trompei, considerăm 8 punctajul maxim și 10 punctajul maxim la fel, și 5 pentru blocarea cuibului, că atât e de important pentru noi, deci ponderea lui va fi mai mică, obține 10 cu 8 cu 5, 23 de puncte, da? Și pe care le împărțim la 3 și rezultă 7,8, să spunem. Acesta este nota pe care matca respectivă a obținut-o, pentru că, repet, selecția trebuie să fie un proces bazat pe lucruri obiective. Asta este o metodă de evaluare obiectivă. Nu că am deschis tupul la un moment dat și ni s-a părut că ăla e mai bun și celălalt nu e mai bun. Pentru că sunt niște cicluri biologice. Un stup poate fi mai mare într-o anumită perioadă că e eclozionat poetul și așa mai departe. Știm toți. Deci făcând un punctaj de genul acesta, vom avea o metodă obiectivă de selecție a măcilor
Și regula, care e clar că provine de la tot sistemul ăsta, este elaborat de fratele Adam, să spunem, tot sistemul acesta, și mie mi se pare cea mai practică metodă, se decide în felul următor. Dacă o matcă a obținut un punctaj superior în 2015, să zicem a avut 8,5, măcile excepționale pot merge către reproducție cu urmărirea produșilor lor ulterioară, că am stabilit că nu neapărat e o matcă breeders. Măcile foarte bune mai rămâneau încă un an, adică cele care aveau punctaj superior celor obținute, iar măcile medii și slabe erau înlocuite. Ok? Aceasta e o metodă practică pe care o puteți utiliza în stupina dumneavoastră. Aveți de schimbat 50 de măci. Vă produceți măcile, faceți 50 de nuclee de dimensiuni mai mari, sunt variante de nuclee de dimensiuni mai mari, fie că se merge pe ramă clasică, fie că se merge pe mai multe. Sunt atâtea variante și știu că și domnul Bratu a prezentat mai multe variante și posibilități de nuclee. Pentru dumneavoastră poate fi un efort la început formarea acestor nuclee de dimensiuni mai mari, dar vă garantez că efortul acesta nu este o pierdere, ci o investiție. Ok? Este foarte important ca noi să investim în fiecare zi în business-ul nostru și nu să mergem pe chestiuni. De unde știu eu, de exemplu, că măcile pe care le-am produs în 2015 sunt mai bune decât cele din 2014? Repet, nu sunt un institut de creștere care folosește inseminare artificială, metode de stabilizare genetică și așa mai departe. Testează breeder și 2 ani înainte și așa mai departe. Cum pot proceda eu ca apicultor? Deci fie îmi cumpăr măcile de la un institut de genul ăsta care mi-a dovedit că e un partener serios și ani de zile am avut rezultate, fie îmi produc măcile singur și lucrez așa. Și am zis eu ca și soluție, pentru că s-au pus diverse întrebări de ce nu promovez, pentru că și eu sunt un crescător, achiziția de la crescători. Este foarte simplu, și achiziția de la un crescător sau creșterea propriilor măci trebuie să fie tot o decizie obiectivă. Și v-am spus la început, dacă măcile obținute de dumneavoastră, să zicem, primesc punctajul mediu de 7,5, da, și măcile de la un crescător primesc 9 puncte și faceți producție care acoperă costul lor și va aduce și ceva beneficiu, e foarte simplă decizia. Îl luați de acolo, da? Dacă măcile produse de dumneavoastră sunt la același nivel, să spunem, cu măcile achiziționate de la un crescător, pentru că sunt o mulțime de crescători care poate le cresc ca și dumneavoastră, în niciun fel diferit de dumneavoastră, și să face testarea, pentru că vedeți, scrie acolo foarte mult măci selecționate de către, da? Eu cred că mai corect ar fi măci provenite din material genetic selecționat. Asta să zicem că pot să o afirm, da? Măci selecționate. Cum s-a făcut selecția măcilor respective? Un om care le produce ca și dumneavoastră. Cum v-a făcut selecția? Le ține cumva un an în nuclee și nu știți dumneavoastră înainte? Nu cred. Eu cred că le produce și când încep să ponteze, vi le vinde dumneavoastră, corect? Da? Bun. Și atunci, repet, toate deciziile pe care dumneavoastră le luați ar trebui să fie bazate pe argumente și dovezi și nu pe chestiuni subiective. Atenție, da? Aici nu suntem ca să promovăm interesul cuiva și tocmai de asta ne-am ales o atitudine de genul acesta. A încerca să promovezi interese care sunt neoneste și nebazate pe argumente nu durează. E foarte simplu, da? Este mult mai ușor pentru mine să vin în fața dumneavoastră să vă prezint lucrurile onest, ceea ce știu eu cu limitele mele, da? Să vă prezint o variantă onestă de lucru și în felul acesta dumneavoastră să puteți lua decizii bazate pe informații. Informația este cea mai importantă, cel mai important instrument în Fat Biz, Skinny Biz al lui Doug Somerville, un australian care a scris foarte mult pe nutriție albine și e unul dintre cei mai buni. Se spune că cel mai important instrument al unui apicultor ar trebui să fie calculatorul. Da? El spune clar chestia, nu dalta, nu altceva decât calculatorul. Eu spun că cea mai importantă chestiune pentru un apicultor este informația. Intervențiile în cadrul familiei, fără să deținem informații și să ne asigurăm că acele intervenții aduc un plus familiei, ca și schimbarea măcilor, fără anumite criterii obiective, a luat decizia doar pe chestiuni subiective, pe impulsuri, să spunem, achiziție de impuls, nu va garanta niciodată rezultate, ci va face din apicultură o loterie și, din păcate, în România, sincer să fiu, societatea împinge la chestia asta, pentru că vedem tot felul de apicultori care după un an bun au avut noroc de o combinație bună de măci, au o atitudine așa la Florin Salam, în care au senzația că stăpânesc la perfecție toate noțiunile și că ar trebui, sunt un fel de profesori, așa, și ar trebui să mergem toți să învățăm de acolo, da? Deci nu vă lăsați induși în eroare de manipulări de genul acesta și tot felul de prezentări de, eu știu, de senzaționalisme și chestii de genul ăsta. Dacă cineva așteptați de la prezentarea asta sau așteaptă de la o prezentare soluții minune, vă spun că ori persoana respectivă minte, ori ceva e în neregulă acolo, da? După cum vedeți, ce v-am spus eu aici e ceea ce cu siguranță mulți dintre dumneavoastră știați. Ceea ce mi-am dorit prin prezentarea este doar să vă readuc în atenție și să vă resetați cumva lucrul acesta.
Cu siguranță și dumneavoastră știați că este bine să testați măcile înainte de a le introduce în familie. Doar că de prea puține ori lucrul acesta se întâmplă. Da? De prea puține ori, adică vorbim chestiuni teoretice, înțelegem, investim foarte mult în acumularea de informație, iar în practică nu se pune absolut nimic din chestia respectivă, rămânem doar cu informația. Prezentarea aceasta, fără să fie urmată de anumite fapte, nu neapărat ca și metodă de lucru, dar ca și atitudine de a ne baza pe informație și obiectivitate, este egală cu zero. Deci cea mai mare putere a omului este aceea de a trece la fapte. Da? Nu uităm că să știi ceva e bine, să faci ceva e dumnezeesc. Ok? Ăsta este mesajul meu către dumneavoastră și ăsta este, să spunem, scopul prezentării. Sumarizez înainte de a sta la dispoziția dumneavoastră pentru întrebări. Selecția începe cu selectarea materialului genetic reproducător și cu variantele aferente, apoi cu elaborarea unor criterii de selecție și a unui sistem de selecție realist și obiectiv, da? Și apoi, bineînțeles, cu ultimul pas, care este testarea. Nu există producție de măci fără ca ele să fie testate. Mă refer producție de măci pentru dumneavoastră. În mod normal și centrele, repet, fac lucrul acesta. Eu vă mulțumesc pentru răbdare și îmi cer scuze dacă a fost un monolog, da? Acum stau la dispoziția dumneavoastră în cazul în care există întrebări. Vă rog. Cum faceți dumneavoastră testarea acestor măci? În momentul în care un crescător crește profesionist, să spunem, el își folosește metoda cosanguinizării pentru stabilizarea materialului genetic. Deci în momentul în care el alege breeder și, să spunem, măcile care îi se par că au transmit cele mai bune caractere, da? El realizează o cosanguinizare controlată pentru a se asigura că produsul respectiv transmite caracterele dominante respective. Deci, practic, după ce s-a făcut lucrul acesta și se testează împerecherea cu o anumită linie de trântori, da? Se împerechează cu o linie de trântori, să spunem, din păcate la împerecherea naturală controlul nu este total, se menține un număr de familii în care se pun produsii din anul respectiv pentru a ști dacă se trece la producție de masă în perioada următoare. Deci, pur și simplu, facem produsii, repet, urmând niște pași un pic mai controlați decât ar putea o face un apicultor în stupina proprie, dar ulterior tot testarea din punctul meu de vedere este cea mai importantă chestiune. Foarte simplu, punem măcile în familie și vedem ce se întâmplă ca să știm dacă putem... Bineînțeles, da. Ca să știm dacă putem face combinația respectivă în anii următori. Asta este. Tot se merge pe o chestiune de testare în final. Pentru că, cu tot controlul pe care noi l-am putea avea, rămâne o doză mult mai mare de chestiune care nu se poate controla. Atenție. Da? Deci cu tot controlul pe care noi îl avem, putem avea un anumit control astfel încât să obținem o medie a produselor, să spunem. Da? Dar nu putem să garantăm lucrul ăsta până nu testăm potrivirea respectivă. Mai sunt întrebări? Ok. Cât un plus aduce la calitatea măcii, făcând nucleele și împerecând la 20-30 de kilometri cu stupinele unor apicultori prieteni cunoscuți? Cât poate să nu mai împerecheze. Să nu se mai facă cosanguinizare. Cu siguranță aduce un plus masiv pe ceea ce înseamnă rezistența la boli și vitalitatea albinei. Deci este lucru esențial, să spunem, care se obține, da? Ulterior, din data asta e din cauza varietății genetice, se pot obține produși diferiți. De asta singura variantă este să-i testați ulterior. Dar cu siguranță va aduce un plus pe rezistența la boli și, bineînțeles, pe viabilitatea puietului. Pentru că ați văzut acele găuri, de multe ori, care se găsesc în puiet, pot fi două motive. Unul sanitar, că a făcut loc europeană și scoate larvele afară, dar de cele mai multe ori chestia asta rezultă ca urmare a cosanguinizării, moment în care ce se întâmplă? Un ou, în momentul în care are două gene de sex identice, genele alele care determină sexul sunt identice, ar însemna să obținem un trântor diploid, adică un trântor care are și mamă și tată. Cum natura nu permite lucrul ăsta, albina elimină oul respectiv și dumneavoastră vedeți puietul împușcat. Atunci e un semn de cosanguinitate, da? Dacă s-a eliminat cauza de boală a puietului, să spunem, următorul e cosanguinitate. Deci, cu siguranță, colaborarea în felul ăsta vă poate aduce plusuri din punct de vedere al rezistenței la boli și al evitării cosanguinității. Întrebarea era ce beneficii poate aduce sau ce plus poate aduce împerecherea cu altă linie de trânturi decât pentru evitarea cosanguinizării. Și am explicat colegului faptul că, în primul rând, îți aduce un plus major pe ce înseamnă vitalitatea albinei și rezistența la boli. Deci un individ cosanguin este mult mai sensibil la lucrurile acestea.
Și, dar de asemenea aduce și riscul unei varietăți genetice care din nou te obligă la testare, pentru că nu știi exact ce se întâmplă. Și de asemenea am explicat faptul că atunci când vedeți găuri în puietul căpăcit, să spunem, sau vedeți larve tinere prin puietul căpăcit, poate fi o cauză sanitară, care odată eliminată, dacă se continuă lucrul acesta, este un semn de consanguinitate. În momentul în care oul depus de matcă are aceeași genă alelă care determină sexul, ar însemna să obținem un trântor care are și mamă și tată, adică este diploid. Pentru că natura nu permite, în mod natural nu se permite lucrul ăsta, albina elimină oul respectiv. Deci nu îl îngrijește și îl scoate afară. Și dumneavoastră vedeți găurile în puiet. Iar matca ce face? Matca ouă din nou în celula aceea și vedeți larve prin puietul căpăcit. Și spunem că, domne, au ouat matca împușcat. Nu, matca au ouat toate celulele, exact cum ouă aia radial, da? Numai că o parte din ouă nu sunt viabile și atunci vedem găuri. Și vedem larve căpăcit cu larve prin interiorul lui. Dar ce să fie factorii la temperatura ridicată, să nu ridice procesatorii? Adică... Se poate întâmpla să fie o chestie sanitară, asta spuneam. Poate fi, de exemplu, Doamne ferește, o locă europeană sau o chestie dintre asta și scoate larvele afară, că tu încă o ține sub control, da? Asta nu mai vezi. E ridică temperatura care produc fagurii la cât trebuie să ridice. Ei așa spun. Ei așa spun, da. Acum, repet, din păcate nu avem un control asupra chestiunii astea. Vedeți? Asta întărește ceea ce vorbeam mai devreme. Dacă ne-am imaginat două cercuri, practic. Astea sunt lucrurile pe care nu le putem controla și astea sunt lucrurile pe care le putem controla. Atât de mici sunt, da? Față de ce nu putem controla. Păi dacă nici astea pe care le putem controla nu le controlăm, ce speranță să avem în condițiile în care noi avem o grămadă de lucruri pe care nu le putem controla? Da? Nu avem certitudine. Practic ăsta este mesajul de astăzi. Haideți să controlăm ceea ce putem controla. Măcar atât. Și cu siguranță lucrul ăsta ne va aduce un plus în activitate. Garantat lucrul ăsta. Vă mulțumesc mult și dacă... Da, vă rog. Da?